Get a drum as a toy for Christmas. Mi-am adus și o farfecă ca să desfac pachetul care a venit cam așa, puțin murdărel, dar m-am obișnuit deja cu firma de curierat de la DPD. Nu mai comentez. Bun, și acum să vedem cam așa arată ce am în interior, destul de ambalat cu punguțe din acestea cu bule. Nici eu nu mai știu exact ce mi-am comandat. Pentru că, să vedeți ce am pățit. Am dat prima comandă. Nu am știut dacă s-a înregistrat pentru că nu mi-apărea pe nicăieri. Am căutat pe cei de la Pink Panda. Aceștia mi-au spus că comanda este deja în curs de livrare. Și am zis ok, anulați-o pe cea pe care mai creasem deja. Bun. Am și facturica aici. Ca să vă spun cât costă restul produselor decât în afară de ce găsesc în Mystery Bag, că n-am de unde să știu. Pentru a vă putea spune, așa arată Mystery Bag-ul la capă. Mi se pare foarte cute. Vom vedea împreună ce se află la final. Prima dată să vă arăt ce mi-am luat eu. Mi-am luat o mască de față, sheet mask de la Revolution. Friends Revolution, să vedem cum este. Hydrating Hyaluronic Sheet Mask. Aceasta a costat, pardon, 25 de lei. Să sperăm că va ajunge la... Mi-am luat două ibureței din aceștia de make-up. De la, tot la fel, Make-up Revolution London, în colaborare cu Friends. Se vede și pe aceștia. Acești bureței au costat 35 de lei. Am mai luat acest set de moțuri de păr. Vi le recomand, nu prea rup firele de păr și mi se par foarte ok. Aceștia au costat 20 de lei. Și mi-am mai luat ceva, abia aștept să testez, vă spun sincer. Ice Cooling. Sunt niște dispozitive pentru față de la Pink Panda. Cred că sunt. Practic îți faci masaj la față cu ele. Le pui în frigider. Mi-ar plăcea și să pot să le desfac, dar... Bun. Cred că am reușit să desfac ambalajul. Să vi le arăt și vouă de cute sunt. Acestea au costat 70 de lei, dar să vedem dacă într-adevăr își fac treaba și senzația va fi foarte plăcută pe față. După cum vă spuneam, trebuie să puse în frigider și după să faceți masaj la față cu ele. Vin într-un ambalaj foarte drăguț. Și acum să vedem noi ce avem în Mystery Bag-ul nostru Back to School. Am uitat să vă spun, v-am mai spus în celelalte clipuri ale mele de pe Pink Panda în care deschid Mystery Bag-uri, dar vă mai spun încă o dată, pentru a putea beneficia de acest Mystery Bag trebuie să comandați de minim 140 de lei și să nu uitați, subliniez, să nu uitați să puneți codul aferent Mystery Bag-ului activ în acel moment de pe site. Și acum să nu mai lungim vorba, să vedem ce avem aici, pentru că sunt foarte curioasă. Deci, Back to School. Să vedem ce consideră ei că putem purta la școală.
M-am plâns de palete și cred că e primul lucru pe care l-am descoperit. O paletă nude-uri, prea-mi plac mie, dar vedem cum arată, de la Lovely. Da, e drăguță, nu știu dacă să o desfac sincer, pentru că mai am una fix asemănătoare și cred că o să ofer pe aceasta. Să vedem ce mai avem. Jelly Face Mask. O mască jelly. O testăm pentru că nu dau seama. We are kind nature. The brand with the big heart. Vegan. Da, probabil este un produs bun. Vom vedea. Am uitat. O ojă foarte simpatică. Are, văd, niște tente. Da, să vă arăt și vouă. Uitați, despre asta vorbesc. De la Revolution. High Gloss Nail Polish with Avocado Oil Passion. Nice! Și cam așa arată. Este drăguță. Bun, și am văzut deja că mai avem încă un produs, și anume un ruj Weibo Metallic Mat Caduast. Eu mai am, numai că arată total diferit. Aici este rujul de la Weibo, aceeași gamă. Acesta e numărul 2, eu numărul 9 aici. Să vedem ce nuanță e, că sunt tare curioasă și nu mai pot să desfac sigiliul acum. Am reușit. Ta-da! Nice. E o nuanță destul de simpatică și mi se pare că merge pentru toamnă. Vedeți acolo un maro, dar e mai mult înspre un roz așa. Nice. Place. Cam acestea au fost, deci, produsele din Mystery Bag Back to School. Deci, această paletă pe care v-am spus că o voi oferi pentru că am ceva asemănător. Oja de la Revolution. Această Jelly Mask. Este să o testez. Și acest ruj de la Weibo. Ce observ eu e că și-au păstrat cumva culoarea ambalajului, numai că aceasta e mai spre auriu și aceasta este spre argintiu. Cam acestea sunt produsele pe care le-am comandat eu, ce am primit din Mystery Bag-ul Back to School. Dacă v-a plăcut clipul meu, vă rog să-mi dați un like și m-ar ajuta foarte mult dacă mi-ați dat și un subscribe la canal. Pa!